Bună ziua! Ne întâlnim din nou pentru a vă spune câte ceva despre România. Pe mine mă frământă de mult timp o întrebare. De ce distruge Guvernul României România? Să vă dau un exemplu. Ministrul PSD al Transporturilor, domnul Sorin Grindeanu, care este de altfel și fost prim-ministru al României, încearcă de ceva timp să distrugă autoritatea feroviară română. Ce este acest afer? Este un organism cu corespondent european, organizat sub forma unei agenții, adică independent din punct de vedere politic și organizatoric, care certifică atât bunuri cât și persoane care au de-a face cu calea ferată în România. Vă dau un exemplu. Fără această certificare a aferului, pe calea ferată n-ar putea circula nici măcar o drezină condusă de vestitul la Carpă 1. Aferul este rezultatul transpunerii în practică a unei obligații europene pe care și-a asumat-o România în momentul integrării. România a promis că va avea un organism independent, nesubordonat politic și independent din punct de vedere organizatoric față de Guvernul României, prin care să facă certificarea așa zisului material rulant și a persoanelor. Aici de fapt intervine problema. Domnului Grindeanu nu-i mai convine ca aferul să nu-i spună să trăiți în fiecare dimineață. Aferul, în ideea domnului Grindeanu, ar trebui să fie subordonat politic, dânsului. Scăpăm astfel de o problemă și mai avem niște locuri pentru membrii din partidul nostru. Ce se întâmplă însă dacă lui Grindeanu îi reușește această mârlănie, că altfel nici nu pot să o numesc? România va pierde dreptul de certificare, adică statul nu va mai încasa niciun leu din taxele de autorizare, care, vă spun eu, sunt foarte mari. Locul statului va fi luat de către un organism de certificare privat, poate chiar străin. Dacă nu cumva, Camarila PSD și-a pregătit deja niște firme de certificare. Deci banul să meargă în buzunarul partidului. De ce nu se mai poate certifica aferul după această reorganizare pe care și-o dorește PSD-ul cu domnul Grindeanu? Simplu, foarte simplu. Deoarece legislația Uniunii Europene prevede că doar o agenție independentă de factorul politic poate să facă aceste certificări. Adică o structură organizată sub forma unei agenții. Scrie negru pe alb în directiva europeană referitoare la circulația pe căile ferate. Da? Dacă noi transformăm aferul în altceva, pierdem dreptul de certificare. Logic, nu? Grindeanu și Camarila sa din PSD nu sunt însă la prima încercare de distrugere a aferului. Anul trecut am sesizat, și când spuneam sesizat, vorbesc de către Alianța Național Țărănistă, împreună cu partenerii din AUR, acest lucru, și am adresat o întrebare domnului prim-ministru, în care i-am spus care ar fi consecințele acestui act al său. Rezultatul, domnul Grindeanu a retras din dezbatere publică această ordonanță. Se pare însă că nu a înțeles că va distruge România sau că va distruge o parte din România. În 12 ianuarie a introdus din nou această ordonanță, schimbând doar două cuvinte. A înlocuit reorganizarea sub formă de regie autonomă cu reorganizarea sub formă de persoane juridice. Și uite așa, în România se mai distruge ceva. Iar PSD face ce știe mai bine de 30 de ani. Distruge România. Vi se pare că viitorul sună bine? Nu. Dacă vreți să sună mai bine, nu mai votați PSD și PNL la următoarele alegeri. Ideea însă nu este să plecați din țară și să găsiți un trai mai bun în altă parte decât în România. Nu. Ideea este să plece din țară PNL și PSD. Oamenii, românii, să rămână în țară, doar cei care își iubesc cu adevărat țara. Mulțumesc!